Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Nu single player, ăsta Clubul Băieților. Da. Jucăm tot singuri pentru că Cosmin n-a venit de la școală și eu nu vreau să joc off camera. Și da, mi-am făcut niște unelte nouțe, pentru că am jucat puțin off camera și am murit. Da, m-am aruncat mai de sus, când scade în apă, am murit. Nu e asta, e adevărul. Adevărul este pentru că am nivelat, după cum vedeți, și am intrat pe 172 pe mapa asta și mi s-a șters itemele, în afară de astea din chest. Nu știu cum, dar nu s-a șters. Da, și am făcut și glass. What? Glass pane-uri. Și vreau să mă apuc de casă. Am flori. Deci mă duc să iau și să plantez sapling-urile astea. Liliac. Uite. Nu galben. Să-și pune galben. Da, galben pun. Încă n-avem albastru și nici nu puneam. Ai o leacă mină. Că vreau să mai am niște iron, pentru că știu că am iron acolo. Și da. What? Da, fii atent că să pus la loc tot. Așa. Coborâm să luăm iron-ul ăla, că știu că am lăsat în urmă niște iron. L-am aruncat. Da, păi, what, de ce aici? Da, hai să luăm pe aici, poate găsim și noi diamante. Au lavă. Mi se pare că în față e lavă. Lavă, dacă am murit. GG. Deci eu trebuie să dau o pântulan ca să iau, să intre el și nu pot. Fiți atenți! 9 diamante, bă! Bă, 9 diamante, bă! Știu că maximul diamantelor e de... Da, 9, măi! E maximul diamantelor. Și-o sfercit. Am găsit. What the fuck? Deci eu sunt fericit că îmi place să merg. Asta o să-l ducem sus și chiar acum să ne apucăm de casă, pentru că nu mai am niciun chef. Mă duc să minez că vă plictisesc pe voi și... Da. Mina asta e bogată în diamante, cred. De asta n-am găsit niciunul până acum, știți? Stați, am uitat, am făcut off camera asta, care știți dumneavoastră. Eu am făcut jos de lănaie și după ce m-am dus s-au respawnat alea. Și mi se pare fucking ok. Am tăiat copaci, dar parcă stă mai nașpa fără copaci. Stă mai nașpa aici fără copaci, știi? Și o să pun una aici. Una aici. Da, și ferma. Uitați ferma. Și casa noastră va fi aici sus. Nu, chiar nu vreau să fac jos.
Trebuie să stai la cât asta. Am văzut un fel de serie de Minecraft, un mod fain, care sper să vă placă dacă o să-l filmez, nu zic că o să-l filmez, dar s-ar putea. Terraformer Craft. Deci, este un mod destul de dificil, nu cred că o să-l joc, dar dacă vreți să-l joc, alături de Cosmin, cred, v-aș ruga să apăsați butonul de like și da, măcar un like la fiecare episod din seria asta. O să mai fac și da. Gata. Oarecum o stăm tot așa aici. Pentru că nivelăm. Așa, am luat tot. Da, scălăm și ăștia. Așa. Jos o să fie spawn-ul. Ceva gen. Termin de dansat și mergem, da? Termin de dansat și mergem. Dacă mai nici să merg, să merg. Mă, dar mă enervează că intră ăștia în filmare. Mi-a ajunsă. E ok pentru că mi-a ajunsă. Gata.
Așa, și fix aici o să fac asta. Da. 1, 2, 3. Gata, a revenit. Așa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Așa, facem repede astea, yellow. Un, doi, trei, patru. 1, 2, 3, 4. Da, deci o să stau eu AFC
până crește ferma asta. Și în următoarele episoade. Și da. Mă duc și fac un loc culor patului în care să mă culc. Da. Spargem asta și da. Deci cam atât a fost cu acest episod din Minecraft. Eu am fost Edi și noi ne vedem, desigur, data viitoare. Pa, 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 pa.